băi, Minela? Am venit să le iau pe Nine la școală. E acasă? E acasă, mă, e în bucătărie, mănâncă, mă. Băi, Minela, mă, tot am vrut să te întreb, mă. Da. Ce mai face, mă, Bărto Carolica, mă? Nu l-am văzut de mult, mă. Neailie e la spital. La spital? La ce spital, mă? La ăla județean, bre. Și e bine, nu? Așa. Bă, totul e să aibă răbdare, bă. Da, așa zice și tata, da? Una peste alta e bine. Bă, dacă e bine, e bine. E bine. E de mult, mă? Cât a fost iarnă, i-a fost mai greu, Hai, Neailie. mă, nu mă nebuni, dar ce, mă, e acolo de altă iarnă, mă? Din ianuarie. Din ianuarie. Și ai văzut ce frig a fost. A fost, bă, ce e adevărat, a fost, dar la spital e căldură, mă, e vorba aia, nu? Căldură, dar ce evrei el stătea înăuntru? Dar unde stătea, mă? Afară. Păi cum să stea, mă, afară? Păi erau doi evrei, unul înăuntru și unul afară. Păi cum, mă, doi într-un pat, mă? Care Neailie? Păi ce, auzi pat la spital? Păi cum stăteau, mă, fără pat în spital, mă, cum stăteau? În picioare, cum stăteau, mă? În picioare, Păi cum Neailie. ai să stai așa chinuit, mă, păi dar ce spital e ăla, mă? Aoleu, Neailie, ți-am mai zis. Ăla județean. Păi ăla județean, mă, la județean, dar să stai așa chinuit, bă, gârbovit acolo, și bolnav, băi, Ninele, da, băi, tu ai auzit, mă, de vărsul ăsta, Carolica, mă? Da, bre, ce-i cu el? Păi că auzi, bă, că e la spital, mă? Știu, bre. Da, Era la județean. Păi la județean, mă, dar tu n-ai auzit că n-au paturi, mă? Că stau așa chinuiți în picioare, mă? Păi, dar cum să stea, bre, vărul său, că doar e paznic. Hai, tu să dă scară, mă! La scară! Aoleu! Dar ce aveți, mă, de sunteți așa supărat, mă? Bă, dar ce aveți, mă, de sunteți așa supărat, mă? Lasă-ne, bre, mă, și tu, mă, tată, în pace. Nu vezi ce minte ai? După ce că suntem supărați, ne mai și atrage atenția. Nu vezi că ești pleonastic? Cum sunt, mă? Pleonastic. Cum adică, mă? Adică după ce că suntem supărați, ne mai și atrage atenția că suntem supărați. Da, bre. Păi ce asta ce fac, mă? Să ne distrage atenția, Neailie. Da, mă, sigur, bă, vă dau niște murături, mă? Nu! Pentru că v-aș fi dat, mă, numai de așa, să vă distrag atenția. Ia uite-l, bre, nene, mă. Bă, dai cuvântul, bă, spune, bă, de ce sunteți, bă, așa de necăjit, bă, nu-mi place, bă. Bă, eu când sunt supărat, mă, păi eu când sunt supărat, apoi eu sunt supărat, mă, dar voi când sunteți supărat, sunteți așa. Ia uite-l, mă, nene, că nu mai vrea să tacă. Și acum tu ce te enervezi, mă, ce te enervezi? După ce ești supărat, vrei să te suferi și mai tare? Uite-mă la el, mă. Mă, tată, mata o faci neadins? Vrei să ne bagem de presi, Neailie? Hai, bă, vă rog eu frumos, hai, bă, spuneți-mă de ce sunteți, bă, necăjiți, mă, pe cuvânt, mă, de ce sunteți necăjiți? Ne-a ascultat la română, bre, și ne-a Ne-a pus pus notă. notă mică. La română, mă? La Da. ce, mă, la ce? La Eminescu. La Eminescu, la poezii? Da, Ce-a știut, mă? Am știut, bre, dar ne-a pus notă mică. Hai, mă! Ce te-a ascultat, mă? Ce te legeni, Codrurile. Codurile, de Mihai Eminescu. Ce-a știut? Am știut. Ia zi, mă, că mie îmi place, mă! Ce te legeni codurile, că Așa? că de când nu te-am văzut, Da? Vai de capul tău, băi! Băi, așa se spune, mă, o poezie, mă! Așa se spune, primul vers din ce te legei codrule, cu al doilea vers din codruțule, la... Da, e tot codru. E tot codru. Hai, ce codru ăla din capul tău, bă! Noi așa am zis, dar tot degeaba. Și pe tine ce te-a ascultat, mă? Somnoroase păsărele de Mihai Eminescu. Ia-ți-mă, Somnoroase păsărele de Mihai Eminescu. Da, zi. Somnoroase păsărele de Mihai Eminescu. Păi zi, mă, lasă poezia!
Stai, mai zăpăcit de tot. Mă, da. Somn noroase păsărele, A? pe la cuiburi se adună. Noapte bună! Vai de capul vostru, mă! Habar n-aveți să spuneți o poezie, mă! Habar n-aveți, mă! Stai bre, tată, că eu mi-am adus aminte ce am greșit. Ia zi, ia zi, ia zi. Ce te lege în codrurile Da? fără ploaie, fără vânt? Da. Da. Păi și nu-i așa? A? De capul vostru, mă! Pune Elias, ne dă text. Habar n-aveți să Text spuneți o poezie. grilă la Da. română. Ia mă să vedem, Ia ia dumneata cartea și ascultă-ne. Ia să vedem, mă să vedem, ia Ne dă text grilă. Da, da, să vedem, da. Asta. Da, mă, ia, da, mă să vedem, ia, ia. Aia, ne dă text grilă. Și aici, mă, cum adică să vă dea, mă, text de grilă, ca la circulație? Da, bre. Ca la Ah, ia, fii atent, mă, ce scrie, ia. Dintre sute de catarge, Da. care lasă malurile, câte oare le vor sparge? Da. A. Vânturile. Da. B. Valuri. Am. Se vede? Vânturile, Valurile Neailie. vânturile, valurile, dealurile, Cealurile Neailie. varurile, lasă-mă minele că chiulim, lasă că chiulim, o rezolvăm, lasă. Vai de Lasă. capul vostru, mă, bar n-aveți, bă. Lăsați-mă pe mine, compa. Bă, Ninele. Da. Băi, când te văd cu parul ăla, mă, uite că mă apucă pe inimă, mă. Băi, cum poți, mă, să umblă ca un papagal? Haide, da. Bă, parcă ți-a spus să te duc la frică. Am fost, bre. Ai fost? Am fost. Ia, nu se vede, mă, ia. Am fost, Ține bre, mic, mă. dar nu vezi că mi-am ascuțit? Ia, bine, ia. Da, bă, dacă tot ai ascuțit-o, nu vrei, mă, să dai de două ori cu capul împreună la uscat din fundul. Asta a fost o glumă, bre. Asta a fost o Bă, glumă. spune-tu, bă, Mirele, ție-ți place? Nu-mi place Neailie, eu i-am zis. Păi, și ai văzut, bă, uite-te la el, bă. Băi, cinste ție și părinților tăi, bă. Te bătea tată tău cu doaga de la butoi, îți dădea, mă. Dar uite, bă, ce băiat ai fi, bă. Eu cu tine, filotic. Ți-a cumpărat ciocolată, ți-a cumpărat napolitane. Ce te râzi, mă, ce te râzi, a? Spune-tu, bă, e frumos, mă. Îți place? Neailie. Ia mai exemplu de la băiatul ăsta, mă. Neailie, eu i-am zis să-și o facă mai colorată. Așa că... Hai că tată ți-a cam luat fiuitul acum. Bă, adevărul știi care e? Care? Nu înțelegi o moda asta voastră, mă. Da? Ce-a zice, mă, dacă m-aș face și așa ca voi? Dacă eu te-aș vedea pe mata cu creastă, m-aș ton de zero. Și eu m-aș lua din cam Neailie. Păi bine, mă, atunci la prindem. De ce? De ce? Uite, mă, de asta. Alo? Alo, da, da. Da, sigur, ce faci? Da, bine. Parcă l-am chemat pe Matias la mine, da. Să vină, să intre. Să trăiți. O, să trăiești, Mateiasule, să trăiești! Bine ai venit, ia loc, te rog frumos! Ia loc, Mateiasule, ia loc! Și ce faci, Mateiasule? Cum îți place la noi în întreprindere? E bine. E bine? Bine să trăiți. Da, e bine. Ești mulțumit?
Păi se poate. La noi în întreprindere toată lumea este mulțumită. Toată lumea? Toată lumea, da. Da, da. Și bănuiesc că știți bine, nu? Nu? Bine, dar e loc și de mai bine. Da. Da, sigur, e loc de mai bine, da. Uite, se vede că văd că scris și la gazeta locală, da, Da, știți, amator încerc și eu. Da, amator, da. Cum le spune, nu, satiric. Da. Deci tu ești satiric, nu? Mai mult sau mai puțin? Da, și satira este o armă, nu? Păi, da, este. Și dumneata ce faci? Tragi. Nu trag, cum să trag? Ce faci? Scriu. Scrii, dar tragi! Nu? Că de-aia e armă, ca să tragi! Nu? Da. Nu vreau să te întreb așa. De unde te inspiri, domnule? De unde îți vine așa inspirație? Care-i sursa? Viața? Păi da, să știți că viața e sursa. Da, ia să vedem ce ai scris dumneata în ziarul care s-a publicat ieri. Uite, fabula asta care a apărut aici. Aici scrie așa, uite, ia să vedem. Elefantul, vrăbiuța, plus bursucul și maimuța muncesc cu aprindere la o întreprindere. La ce întreprindere? La o întreprindere imaginară, așa, știți, e fabulă. Fabulă mai este, dar unde bat? Ia, așa, unde bat? Păi nu bat, cum să bat? Păi nu bat, dar ce faci dacă nu bat? Ce faci? Sigur, nu bat. Păi scrie aici, dacă scrie, nu? Uite, scrie. Vrăbiuța secretară, frumușică și prințară, iar director elefantul care face pe berbantul să trăiți, n-am găsit altă rimă. Păi da, dar parcă spuneai că scrie așa din imaginație, că viața-ți e sursa, că vorba aia. Da, este viața. Da, bă, și atunci, dacă viața-ți e sursa, uite, extraordinar, dom'le, viața e sursa, dom'le. Dacă de viața cui trăiești, dumneata, dom'le, de viața cui? Că cine este elefantul și cine este vrăbiuța? Păi să vedeți că... Da, mulțumesc, vrăbiuță. Mulțumesc. Da. Mai târziu. Vai, dar credeți-mă că chiar nu am... Da. Ia. Să citim puțin mai departe, nu? Păi, trebuie să-ți permiți, doamne, că dacă e fabulă, îți permiți, nu? Că de-aia e fabulă, să-ți permiți. Da, păi să vedem ce ai citit mai departe, tovarășii mei. Elefantul a avut de dat un raport cum că a lucrat. Da. Câte alune avea în plan, câte a cules pe an, deci cât a folosit, cât a economisit, însă tot ce a raportat era binișor umflat nu cu pompa, ci cu trompa să trăiți, n-am găsit altă rimă. Da, n-ai găsit altă rimă, sigur, n-ai găsit altă rimă, da, din coace ai găsit imediat rima, da? Imediat ai găsit rima, nu? Da, citim. Să nu cadă în disgrație și să ia o deco. Dar vă rog frumos să mă credeți că nici nu am Da? Lasă-mă, nicio problemă, lasă-mă că-ți găsesc eu ție o rimă acum pe loc, mă! Da, ia să Pruncă verde, drum de fier, îi te face un un transplant. Un transfer! Dumneata ai auzit de vințul de jos? Ei bine, ai să faci fabule la vințul de jos. Da. Să citim mai departe. Mai departe de vințul de sus?
Nu, mă, mai departe ce scrie aici. Da. Brabia dactilografă a făcut o mică gafă. De la poarta ciripit, unui vechi și drag iubit, un bursuc cu părul rar, un bursuc cu părul rar, din serviciul financiar. Dar bursucul amenință că de totul în ședință poate un tigru o să apară din pădurea tutelară, da? Bursucul aruncă bomba și elefantul pierde... Își pierde trompa. Da. N-ai găsit altă rimă, n-ai găsit altă rimă, n-ai găsit, mă rog. Să zicem că noi nu știm cine este elefantul, nu știm cine este vrăbiuța, nici nu ne interesează. Dar cine este bursucul? Păi să vedeți că bursucul este așa unul din imaginație. E unul care trăiește în pădure. Hai, băi, E un animal care trăiește. cum mă să trăiască în pădure și lucrează la serviciul financiar, bă? Hai, bă, cine te crede, bă? Pe cine prost ești dumneata, domne? Hai, lasă-mă. Las că aflăm noi imediat cine este bursucul. Alo, doamna secretară, să vină la mine toți cei de la serviciul financiar. Da, dragă tovarășa Vrăbiuță, secretară, te rog frumos să chem la mine pe tovarășul Bursucul. Pe cine? Las că știi dumneata. Bursucul cu părul rar din serviciul financiar. Da, eu nu cunosc niciun bursuc. Unul vechi, drag și iubit, căruia i-ai ciripit. Bursucul care aruncă bomba ca să cadă bine. Trompa N-ai găsit altă rimă, da. Dar eu n-am ciripit nimic. Cheamă-i pe toți de la serviciul financiar aici. Acum, văd eu care are părul rar. Da. Să vedem care are părul rar. Să vedem. Să vedem. Nici cafeaua nu mai pot de ajuns. Da. Să trăiți, vă salut! Bine ați venit, să trăiți! V-am invitat aici la o discuție mai în față, v-am invitat la o discuție amicală. Este aici de față și ceva de filmatul ăla. Să trăiți. Da? Știți, aș vrea să vă întreb așa, voi așa, când în pauză, sau știu eu, când glumiți și voi așa, care vă este porecla? Știți, uite, de exemplu, mie mi se spune elefantul. Nu-i așa, domnule Mateiaș? N-am găsit altă rimă. Da. Vouă. Știți, când glumim, că mai glumim și noi. Cum vă? Acum e în pauza de masă. Mie îmi spune el, Cum? bursucul. Pentru că și el îmi spune mie Cum? bursucul. Bă, dar câți bursuci sunteți, bă, la serviciul? Noi trei și o bursucă la caserie. Păi ce ai făcut, domnule? De ce n-ai scris și dumneata o fabulă așa mai cum e bou și viței? Știam cine-i bou, știam cine-i viței. Ce dracu, mă, băi, eu cu atâta bursuc. N-am găsit altă rimă. Da, n-ai găsit alte rimă, dar vă salut. Să trăiți, Vă salut. Da. Alo? Da. Să trăiți. Da, vă așteptăm. Cu plăcere. Da, cu plăcere vă așteptăm. Da.
N-am aflat cine-i bursucul. În schimb, vine tigru de la pădurea, tutelar, bursucul aruncă bomba și elefantul își pierde trompa. Doamnelor și domnilor, ne aflăm în anul de grație 2020. Tusalema Vărgatu, moșereasă de Simichea, împlinește astăzi venerabila vârstă de 90 de ani. Succesoare de drept și ultim descendent în linie directă a familiei Vărgatu, Tusalema și-a păstrat lângă casă doar pe băietul ei, Horas, botezat Horas, după fasonul franțuzesc al epocii dintre cele două războaie mondiale. Acțiunea se petrece la conacul Tusalema, unde ca în fiecare an, moșereasa și-a invitat prieteni dragi, respectiv El Principe Buzănourel, generalul Păstorel Ciumac, baroneasa Boema Grivoirov și respectiv prințul Erich von Spagenburg. Cum soarta a făcut ca Tusalema să supraviețuiască tuturor acestor prieteni, rolurile lor au fost preluate de Horas, valetul doamnei. Seara, Alteță, nici n-arătați de 92 de ani, Alteță. 90, Horas. 88. Masa e foarte frumos aranjată, Horas. Mulțumesc, Alteță. Au venit toți invitații. Bineînțeles ca în fiecare an, Alteță. Il presidente Buzănourel. El prezidente Buzănourel l-am așezat chiar aici, în stânga dumneavoastră. În stânga? N-am știut niciodată că e de stânga. Ha, ha! Generalul Păstorel Ciomac. Pe domnul general Păstorel Ciomac l-am așezat chiar pe acest scaun. Scumpa noastră baroană Boema Grivoirov. Pe scumpa noastră baroană Boema Cri-Cri am așezat-o chiar pe acest scaunel. Și drag inimii mele, încă de pe vremea adolescenței, prințul Erich von Spagenburg. Pe prințul Erich von Spagenburg l-am așezat chiar aici,
în dreapta dumneavoastră, așa cum ați poruncit, Alteță. Prea bine, Horas, e cazul să servești supa. Bineînțeles, Alteță. De broască țestoasă. De broască țestoasă, Alteță. De broască țestoasă pe dracu, e de fasole din plin, sper să-ți gata. Sper să vă placă, Alteță. De bună seamă, Horas, la supă se potrivește un drink. Bineînțeles, Alteță. Ce-ați dori? Un bohotin? Iertați-mă, un bohotai? Un Valentine's, Horas. Valentine. Bineînțeles, Alteță. Urmăm același protocol ca anul trecut, Alteță? Același protocol ca în fiecare an, Horas. Același protocol ca în fiecare an. E drai? E foarte drai. De prună. Președinte Buză Nourel. Multă sănătate, Alteță. Generale Ciomag. Iertați-mă, Alteță, trebuie să salut exact ca anul trecut. Cum îmi place mie, Horas. Să trăiți! Scumpă baroană boemă. Congratulations for your celebration! Prințe von Spagenburg. Ca soarele când apare, sunteți din ce în ce mai tânără și frumoasă. E cazul să servești peștele, Horas. Bineînțeles, Alteță. Cum v-a plăcut broasca? Excelentă, Horas. Păcat că era fasole la plin. Somon? Aproape. La pește se potrivește un vin alb. Bineînțeles, Alteță. Urmăm același protocol ca anul trecut, Alteță? Același protocol ca în fiecare an, Horas.
Președinte Buză Nourel, Alteță lungă, pardon, viață lungă. domnule general Ciomag, Iertați-mă, trebuie să salut exact ca anul trecut. cum îmi place mie Horas. Trăiți? Baroană Boema, Congratulations for Happy New Year! prințe von Spagenburg, Ca soarele când apare, von Spagenburg dispare. Vreau să spun că sunteți mai frumoasă ca oricare. acum vine The Turkey. Cine vine? Vine turcul? Nu, Horas, curcanul, pasărea pe englezește. Pasărea pe englezește. Mi pe englezește. Pe românește găina, că pe astea am preparat. La acest curcan, care este găină, merge șampanie, Horas. Campanie. Imediat. Campanie. Alteță, aceea protocol ca anul trecut? Cum îmi place mie, Horas. Campanie. Am înțeles. Trebuie să avem grijă de faună. Ai grijă, Horas? Președinte Buză Nourel, Coană
Mare! Vană mare. Generale Păstorel Ciomag. Iertați-mă, trebuie să salut exact ca anul trecut? Anul trecut, Horas. Cum îmi place mie. Trăiți! Băi! Baroană Boema. Prințe von Spagenburg. Este cea mai frumoasă! Doamne, e producțion Ghione 7. Cum v-a plăcut puiul? Mi-a plăcut șampania, Horas. Ceva fructe? Imediat. Fructe și vin de Porto, Horas. Imediat. Imediat. Președinte Buzănăurel. Da. Domnule general Păstorel Ciomag. Iertați-mă, trebuie să salut exact ca anul trecut? Ca anul trecut, da. Ca anul trecut? Exact. Băi!
Hai. Prințe, o șpagă. 6 fire. Din. Die haina e Pichwasser. A fost un party extraordinar, Horace. Mulțumesc, mulțumesc. Sunt obosită. Mă retrag în dormitorul meu. Sta. În dormitorul dumneavoastră, alteță. În dormitorul meu, Horace. Urmăm același protocol ca anul trecut, alteță. Același protocol ca în fiecare an, Horace. Iarte, Doamne, pe robii tăi că nu știu.